15, 20 feet tall. Easy. Get in! That's a big wave. Holy shit. Where that guy? Borta då? Kolla bilen här borta. Fy fan. Vad är det som händer? Vi såg det in i vårt rum, folk började springa åt alla jävla håll. Până la tsunamiul devastator din 26 decembrie 2004, nu se mai înregistraseră dezastre naturale majore în Thailanda de generații și generații întregi. Un localnic mi-a povestit cum tsunamiul i-a luat pe sus și i-a omorât 14 membri ai familiei. El s-a putut salva suindu-se într-un cocotier. Singurele însemne ce mai reamintesc turiștilor despre tragedia din 2004, pe lângă memorialele victimelor, sunt indicatoarele de deplasare și evacuare în cazul producerii unui cutremur, pentru că acesta este urmat de cele mai multe ori de un val seismic, numit și val tsunami. Pentru a ajunge în Phuket am luat din Bangkok un avion al companiei Thai Smile, un zbor ce avea să dureze 1 oră și 20 de minute. Aveam să mă îndrept spre ceea ce ghidurile de turism o catalogau drept una dintre cele mai frumoase destinații de plajă din lume, cu nisipuri albe, fine, palmieri înalți și o apă cristalină și curată. Adevărul este că pozele de pe internet și din reclame pot fi înșelătoare. Dacă în urmă cu 10 ani plajele erau sălbatice, cu apă turcoaz și cu nisip alb, acum ele sunt destul de neîntreținute. Phuket a devenit în ultimul timp o stațiune extrem de comercială și plină de turiști. Cu toate acestea, dacă excludem plajele cunoscute de toți, insula are și locuri magice, puțin frecventate. Plajele Aosane, Banana, Kamala și Caron Beach.
Dintre toate stațiunile insulei Phuket, Patong Beach este cea mai populară zonă turistică, cu o viață de noapte intensă și suveniruri ieftine, pentru care însă trebuie să negociezi prețul. Puteți obține astfel foarte ușor orice obiect pe care doriți să-l cumpărați la jumătate din prețul cerut. Există și o zonă faimoasă pentru distracție și viață de noapte, băutură ieftină, fete care te invită la ping-pong shows și care îți dansează pe bar și la bară, lady boys și drag queen care animează întreaga atmosferă, mâncare și muzică bună. Toate acestea pe strada Bangla din centrul stațiunii. Pentru că tot am vorbit de mâncare, nu duceți fructul dorian în hotel sau chiar în avion. Este strict interzis datorită mirosului pe care le emană. Cât am stat pe insulă, am avut parte și de ploaie. Așa că, nefiind vremea de plajă, am zis că o excursie până în vechiul oraș Phuket nu mi-ar strica, ci, dimpotrivă, mi-ar prinde de minune. Orașul este mic și poate fi luat ușor la pas. Nu vă ia mult timp să-l vizitați, ci doar câteva ore cu pauze cu tot. La tot pasul o să întâlniți case frumos colorate și adevărate opere de artă pe pereții acestora. Am descoperit aici influența arhitecturală europeană. Cum de? Mulți englezi și portughezi făceau comerț aici în secolul al XVI-lea, iar ulterior, odată cu exploatarea minelor, în secolul XVIII crește simțitor numărul europenilor, dezvoltând totodată și infrastructura orașului. Orașul vechi din Phuket oferă șansa de a cumpăra suveniruri ieftine și de calitate și de a savura gastronomia thailandeză. Aici este și locul pentru un mic respiro la una dintre dichisitele cafenele. Las în urmă orașul vechi și ajung la Wat Chalong, centrul spiritual al Phuketului, care este de fapt un complex de temple cu numeroase pagode pe care au fost lipite milioane de bucăți de sticlă. Liniștea rugăciunilor este adesea întreruptă de zgomotul puternic de îndepărtare a spiritelor rele. Aici localnicii vin să se roage și să aprindă lumânări.
Inițial am crezut că statuile pe care se lipesc aceste foițe de aur simbolizează anumiți zei din credința religioasă budistă. Surpriză! Statuia îl reprezintă pe un localnic faimos ce a câștigat de mai multe ori la loto și este astfel venerat, credincioșii considerându-l a fi aducător de noroc. Nu puteam să nu ajung și la imensa statuie a lui Buddha ce domină împrejurimile. Înaltă de 45 de metri și formată din marmură albă, Marele Buddha este atât de înalt încât nu poate fi încadrat în obiectivele aparatelor foto. De aici, de sus, puteți admira întreaga insulă. Și tot aici o să vă faceți cu siguranță noi prieteni, simpatici și deosebit de prietenoși. Pe maimuțe ar fi bine să nu le enervați, să le faceți poftele și să le oferiți câte ceva de ronțăit, că de le enervați vă mușcă. Și fiți cu băgare de seamă la portofelele, aparatele de fotografiat, la telefoanele mobile, ochelarii de soare, precum și la orice alt obiect. Hoațe născute, acestea fură tot ce prind. Din momentul în care ieșiți din aeroport, veți fi întâmpinați și acostați permanent. Unii chiar vor striga după voi. Nu vă speriați însă. Vor fi diferite persoane care vor vrea să vă ofere serviciile lor de taxi sau care se vor oferi contra cost să vă facă masaj cu sau fără finalizare fericită. Alții vor oferi cazare, excursii, mâncare sau suveniruri. Nu stați prea mult la povești cu ei și răspundeți-le politicos. În Thailanda se vând aproape toate și toate au două prețuri, dintre care unul nescris. Totul se negociază. De exemplu, această excursie, care are un preț scris de 1500 de baht, eu am negociat-o la 1000 și cu siguranță se putea și mai bine. Nu o să vă povestesc deloc în acest material despre numeroasele excursii, activități și destinații cu vaporașul pe insulele din apropiere. Și asta pentru că am de gând să revin. Eu am ales să vizitez Phuket în luna august. Sunt mai puțini turiști, iar temperaturile sunt de suportat. Sezonul însă începe din luna noiembrie și ține până în aprilie. Sunt Lucian Dunăreanu și a venit momentul să te iau cu mine și să descoperim împreună o nouă destinație.